Astfel, cartoful, morcovul, găluștele or să fie toate fierte. Ați învățat astăzi, nici la școală nu puteți învățați așa ceva. Pas cu pas v-am prezentat această rețetă. Fie ploaie, fie vânt, eu cu gulașul vă încânt. Vă salut, prietenii mei gurmanzi. Astăzi a venit timpul să pregătim rețeta de gulaș. M-ați văzut astă vară când dansam acolo frumos la soare. Astăzi plouă, dar nu mă dau înapoi. Haideți să vedeți ingredientele și să începem imediat că am focul pregătit. Prima dată eu folosesc carne de vită. Uite și cărniță frumoasă, am cumpărat-o. Am 1,5 kg de carne, imediat o să o tai. Și aici am o bucățică de slănină, care am găsit eu aici în comerț, de porc iberic. Voi pune slăninuța noastră bună și gustoasă care o găsiți. Altceva, cartofi. Ingredientele vi le-am scris în YouTube la sede acasă. 4 cartofi, 3 cepe, un ardei gras roșu mare, 2 morcovi mari sau 3 mai mici, după gust. Roșii nu este obligatoriu, de eu să le pun pentru că își lasă zeamă și ne ajută foarte mult la gust. Important, chimen, da? Chimen, nu chimion. Ei, cățeluși taci. Am boia de ardei, puțin bulion, pastă de ardei. Uitați aici, pastă de ardei folosesc. Am pastă de ardei iute, aveți grijă că e foarte iute, puneți după gust. Și aici am o cremă de gulaș, este o pastă de ardei dulce. Dacă nu aveți, folosiți bulion de roșii, pastă de roșii și cred că n-am uitat nimic. Piper, eu o să folosesc piper boabe de un gust foarte bun, să vedeți când îl pun la fiert. 4-5 căței de usturoi, 2 foi de dafin, cimbru. Dacă am uitat ceva, revin. Prima dată, haideți să începem cu slăninuța. O tăiem așa, în felioare. Haideți să vedeți, am tăiat slănina, acum tăiem carnea în bucăți mai măricele, pentru că ele la fiert. Haideți să vedeți cum. Ca să punem 4 bucăți, 3-4 bucăți, depinde cât de mari le faceți la porție. 100-120 de grame la porție. Eu o să le tai cam așa de măricele. Voi tăiați-le după pofta inimii. Am tăiat slănina, haideți, carnea și ceapa, ca să pot eu să încep să filmez. Ce vreau să vă spun aici? Dacă îl faceți la foc, foarte important să aveți mult jar jos. Vedeți că dacă se stinge focul, astfel voi puteți să urcați sau să coborâți tuciul vostru. Haideți să vedeți cum începem. Gata. L-am pus la o înălțime cât de cât, dacă e nevoie îl mai coborâm sau îl mai urcăm în funcție de foc. Și acum prima dată ce fac? Eu o să-i pun, pentru că această slănină o să-și lase ulei, dar eu o să-i pun puțin ulei. Când s-a încins puțin uleiul, îi adăugăm slana. Vedeți? S-a topit, a început să ardă ușor și eu, ca să nu se ardă, o scot. Preventiv, o scot și eu după aia uleiul folosim. Rămas, îi adăugăm carnea. Bun, haideți să vă spun ceva aici. Vedeți, carnea o să-și lase apă. Acum lăsați-o aici până se evaporă toată această apă, până rămâne doar uleiul. O lăsați încet la foc mic, vedeți? Când scade focul, eu cobor tuciul mai jos. Când ia foc cu putere, îl ridic puțin mai sus. Încă ceva ce vreau să vă spun, prietenii mei gurmanzi, când adăugați carnea, dacă carnea este tare și vreți să o înfrăgeziți un pic, cum am făcut la rețeta turcească de tas kebab, căutați tas kebab serii, adăugați o lingură de oțet. Oțetul ajută să rupă fibrele la carne și o înfrăgezește, da? Nu o să simțiți gustul de oțet, stați liniștiți. Între timp nu stați degeaba, începeți, curățați cartofii, pregătiți morcov, haideți să vă arăt. Morcovul puteți să-l tăiați cum vreți, uitați. Așa, în felii, mai mici, mai mari, cum vreți voi, rotunde, semilună, cum vreți. Tăiați-le de aceeași grosime, dacă este posibil. Am tăiat morcovul, eu ardeiul o să-l tai în cubulețe mici, deoarece eu o să-l călesc cu ceapa. Ce vreau să vă spun aici? Stai să stau jos. Eu nu v-am prezentat la început găluștile cum să fac, dar vă spun foarte simplu. Dintr-un ou, la un ou, aproximativ 100-120 de grame de făină, le amestecați, scoateți o cocă, nu știu dacă am timp, că uite, plouă afară, și eu normal nu le pun. Pentru că asta este o mâncare de cartofi și cartoful are amidon, punem și făină, nu și are rostul să le punem, dar dacă vreți să le puneți la gulaș unguresc, se folosesc, da? Eu astăzi o să fac un gulaș sebiesc. Haideți să vedeți, îi tăiem, tai câteva să vă arăt, pentru că trebuie să mă duc la cratiță, eu o să-i tai cam așa, în cubulețe mici, vedeți? Așa. Încerc să le fac pe toate și să vă și explic. Roșii tot tăiat. Ce vreau să vă spun? 2 căței de usturoi. Îi las la sfârșit, iar pe aceștia 2 o să-i punem aici la călit împreună cu ceapa și cu ardeiul, da? Să dăm gustul de usturoi, a tras toată apa. Ce vreau să vă spun? Acum vă dau un mic truc aici, adăugați o lingură de unt, dacă nu, dacă de untură. De untură sau de unt. Eu de obicei adaug unt, nu l-am la mine. Și acum adăugăm ceapa cu cei 2 căței de usturoi. Trebuie un pic mai sus, vedeți, am ridicat tuciul să nu aibă multă căldură și le amestecăm. Îi adaug acum și slănina cu tot uleiul, eu pun înapoi. Am lăsat ceapa 2 minute aproximativ și adaug și ardeiul roșu. Eu prefer să pun ardeiul aici, da? Puteți să-l puneți și la sfârșit, dar eu prefer să-l pun aici ca să amestecăm bine gustul. Ceapa s-au prăjit foarte bine, aproximativ 4-5 minute și acum îi adăugăm bulionul. Ce bulion adaug? Adaug pasta de ardei, dar pasta de ardei dulce. Pe cea picantă nu o punem aici.
o lingură de pastă de ardei și o lingură de pastă de roșii. Vedeți? Pasta de roșii care am găsit aici. Acum este timpul să-i adăugăm și chimenul, nu la început ca să nu-l ardem, ca să-i ampliem gustul. Și pun 2 lingurițe de chimen. Lăsați-l să se prăjească bine. Aici dăm gust acestei mâncări. Acum este un moment foarte critic. Să nu ardem bulionul. Ați văzut, boiaua dulce, n-am pus-o aici deoarece se arde foarte repede. Mai mult de 30 de secunde la foc mare s-a ars și ne dă gust amar. Imediat vă arăt când o pun. Vedeți? Acum când bulionul a început să-i se simtă mirosul, chiar vreau să vă spun, dacă nu folosiți roșii, că nu este obligatoriu, acum puteți să-i puneți boiaua, o amestecați câteva secunde, după care adăugați apa. Dar eu, ca să ampliez și mai mult gustul, în loc de apă, acum îi adaug roșiile. Perfect. Putem să pun mai mult, aproximativ 500-600 de grame de roșii. Când focul a pierdut din intensitate sau punem apă, îl coborâm mai jos. Aici suntem ca la aragaz. Dai focul mai tare, dai focul mai mic. Abonează-te la Sevia acasă, prietenii mei gurmanți. Uitați aici cât lucrez să scot cel mai bun gulaș la mine acasă. N-aveți unde să mâncați un gulaș mai bun decât la voi acasă. Aici este tot gustul la acest gulaș. Fiți atenți, acum când vedem că roșiile și-au evaporat tot lichidul aproape, adăugăm boiaua de ardei. Dacă vreți să puneți mai iute, puneți iute. Eu pun boia de ardei, așa, o linguriță jumate. Dulce. Îi adaug cele 2 foi de dafin, o linguriță de piper boabe. Eu îl pun piperul boabe, vă spun sincer. Am provat de multe ori și dă un gust foarte bun. Chiar dacă vă deranjează puțin, dă un gust mult mai bun decât cel fiind dacă îl punem la sfârșit. O să vedeți cum vă gâdilă la limba acest piper. Le amestecăm bine. Acum dăm focul tare, adică coborâm tuciul nostru mai jos și îi adăugăm apa. Îl acoperim cu apă. Gata. Uitați ce frumos fierbe. Acum când a început să fiarbă, a venit timpul să ne strângem la locul de muncă, spălăm cartofii, curățăm și tăiem în cubulețe pătrate mai mici sau mai mari cum vă plac, eu o să vă arăt imediat, și îi păstrăm în apă până le vin timpul. Vedeți? Acum este timpul să stăm liniștiți, prietenii mei gurmanzi. Voi nu stați liniștiți, dați un like, abonați-vă la Sevi și dacă nu mă urmăriți în Instagram, urmăriți-mă și în Instagram la Sevi acasă. Haideți să vedeți. Haideți. Am rămas la ultimul moment, ce frumos fierbe. Am lăsat aici doar ce-mi trebuie. Sarea, cartofii, că doar acest gulaș este o mâncare de cartofi, propriu zis. Picantul, boia picantă, morcovul, usturoiul, este opțional, nu trebuie să-l puneți, și cimbru, o să vedeți când îl pun, nu l-am pus la început ca să nu-și piardă din gust. Și deși am zis că eu nu pun mereu aceste găluși, vreau să vi le arăt ca să știți cum să fac acasă. Am fost la găini, la cuibar, le-am furat ouăle și aici am un ou și la oul meu, că este mititel, pun puțină sare, o să folosesc 100-120 de grame de făină, depinde de ou și de făină, imediat o să vedeți. Dar la un ou, între 100 și 120 de grame. Aceste găluște se pregătesc exact cum am pregătit tăiței la budinca de tăiței. Dacă căutați budincă de tăiței Sebi, acolo vedeți cum am pregătit tăiței de casă. Haideți să formăm un aluat tare, cu masa spălată bine, scoatem aluatul ca să putem să-l frământăm pe masă. Vedeți, n-aveți ce frământa prea mult, că îl formați imediat. Din 120 de grame, uitați cât am folosit, dar aceasta este proporția, 100-120. Vedeți cum am scos aluatul? Un aluat de consistență tăricel. Îl punem aici într-un castron, îl acopăr cu o cârpă de bucătărie, îl lăsăm minim 10-15 minute făina să-și absoarbă oul, după care vă arăt un model foarte interesant, prietenii mei gurmați, poate l-ați văzut, poate nu, cum să faceți aceste găluște, dacă vreți să le faceți, dacă nu. Să vedeți ce interesant este. Urmăriți-mă până la ajungem pe final și aici vreau să vă mai explic câteva lucruri. Apa, prima dată, dacă ați pus puțină la început, completați cu apă fiartă, nu mai puneți apă rece. A doua, cartofii în cazul meu, uitați cum i-am tăiat de mari. Și carnea este aproape gata. Carnea nu trebuie să fie pe jumate gata, că dacă fierbi, eu în România am fiert la o carne 2-3 ore. Și dacă o lași pe jumate gata, nu e ok. Când carnea este aproape gata, trecem să adăugăm celelalte. Și vă explic. Eu pun cimbrul acum. Deci am un cimbru uscat și dacă îl puneam de la început, îi pierdeam tot gustul. Așa. Adăugăm cimbru și acum, dacă aveți pastă de ardei picant, aveți grijă cu ea, mea este foarte picantă, gustați-o și puneți după gustul vostru. Și acum îi adaug morcovul. Da? Morcovul este tăiat în rondele și nu are nevoie să fiarbă foarte mult. Îl lăsăm să fiarbă maxim 5 minute și îi adăugăm cartoful. Haideți să vedeți. Mi-au rămas 2 căței de usturoi care i-am tăiat mărunt, 2 am pus la început. La început e sfânt, trebuie să-i puneți în ulei.
Și pe acești doi, după gustul vostru. Dacă vreți să-i puneți, dacă nu. 1, 2, 3, cât vreți, da? Eu o să-i adaug și pe ei acum. Când morcovul a stat 5-6 minute la fiert, îi adaug cartoful. Așa. La mâncărica noastră de cartofi. Pentru că mi-a zis o doamnă din Dobrogea, că în Dobrogea nu se numește gula, se numește mâncare de cartofi. Așa este, doamnă. Este o mâncare de cartofi. Mai mult sau mai puțin? Cât doriți, după gustul vostru. Haideți. Trec să vă arăt cum facem acele găluște mici. Să vă arăt un model. Normal ele se taie în forme micuțe, așa cât o aluniță. Rotunde, puteți să le tăiați sau să le faceți fitil. Să vă arăt. Avem nevoie de o furculiță. Ce facem? Luăm furculița așa, puneți aici coca, apăsați pe ea, dacă nu vreți să vă complicați cu ele așa, vedeți ce frumos rămân, cu degetul așa, pac, pac, și le-ați aruncat înăuntru în gulaș. Eu aș sări peste acest pas, l-am făcut doar ca să vă arăt. Haideți să vedem. Să vedem cum se prezintă. Uitați ce frumusețe. Uitați, vedeți? Cartoful antea mai mare, carnea mai mare, voi tăiați-le după gustul și după pofta voastră. Gustul este incredibil, credeți-vă. Această rețetă nu puteți să o mâncați decât la voi acasă. Vedeți? Am coborât tuciul jos de tot, doar la jar să face și acum aceste frumoase găluște care le-am făcut, ați văzut ce frumos? Aici o să le intre gustul. Pun câteva, doar să vă arăt. După ce cartoful a fiert aproximativ 15 minute, pun găluștele și le mai lăsăm să fiarbă 10-15 minute. Și astfel, cartoful, morcovul, găluștele or să fie toate fierte. Pentru că după aceea o să lăsăm în repaus minim 15 minute și în acest timp ele încă să mai facă. Haideți să vedeți. Și ne rămâne doar pătrunjelul nostru, care o să-l punem la sfârșit. Prietenii mei gurmanzi, și ați învățat astăzi, nici la școală nu puteți să învățați așa ceva. Pas cu pas v-am prezentat această rețetă. Au mai fiert încă 10-15 minute și acum îi adaug pătrunjelul, tocat mărunt pe deasupra. Am încheiat rețeta noastră de gulaș sebiesc. Eu n-am făcut nimic mai mult la această rețetă decât să o îmbunătățesc. Luăm tuciul nostru de la foc, voi aveți grijă să nu vă ardeți, și îl lăsăm în repaus, minim 15 minute, până mă duc eu la școală, aduc copiii și trec la momentul cel mai așteptat. Urmăriți-vă că mă duc să iau de la școală. Haideți să vedem cum așteaptă copiii. Hai, tăticu, că astăzi ți-am pregătit un gulaș. Pentru prietenii mei gurmanzi, aici ești în direct, tăticu. Salută prietenii mei gurmanzi. Hai să... Gata, am luat copiii de la școală și trecem la momentul cel mai așteptat. Și acum, haideți să trecem la momentul cel mai așteptat. Aici mai am pastă de ardei picant, puțin pătrunjel după gust fiecare. Haideți să vedem ce am obținut prima dată. Cartoful nu trebuie să fie sfărâmat de tot, vedeți? Să apeși pe el, uitați ce frumos. Al dinte, ia să vedem, morcov am. Morcovul la fel. Hop, vedeți? Carnea. Carnea la fel. Uitați cum să taie cu lingura. Prietenii mei gurmanzi, astăzi ați învățat ceva cu această rețetă. Vă pup, nu uitați oriunde v-ați aflat, sunteți iubiți. Lăsați-mă să o savurez. Foarte bună. Mica mea, care mi-ai făcut. Aici aveți calitate la voi acasă, nu uitați. Distribuiți și cu prietenii voștri această rețetă să mănânce și ei un adevărat gulaș sebiesc. Gulașul unguresc la sebi acasă îmbunătățit. Vă pup, prietenii mei gurmanzi, sunteți iubiți!